Frumoasa și bestia. Traducere și scenariu radiofonic de Sanda Socoliuc, după povestea morală a doamnei Jean-Marie Le Prince de Beaumont. Au trecut secole de la întâmplările acestea, dar povestea nu a fost uitată. Atât de uluitoare și plină de înțelesuri este. A fost cândva un negustor bogat, putre de bogat. Și auziți ciudățenie, negustorul cu toată averea lui uriașă prețuia artele, literatura, cultura în întregul ei, adică era un om de spirit, cum se spunea în vremurile de demult. Negustorul avea 3 fete și 3 băieți pe care îi iubea ca pe ochii din cap și cărora le făcea toate poftele. Fetele mai mari ale negustorului bogat erau frumoase, dar cea mai mică, a 3-a, le întrecea de departe. Așa se face că numele ei de botez fusese uitat și toată lumea ajunsese să o strige simplu, Frumoasa, spre invidia surorilor ei. Cum adică? Noi nu suntem frumoase? Nu, ba bine că nu, Mezina nu e mai frumoasă decât mine. Nici mai frumoasă decât mine. Într-o zi, fiicele și fiii își așteptau tatăl plecat într-o lungă călătorie de afaceri. Când au văzut în depărtare un nor de praf, au ieșit în fața porții. Din trăsură a coborât un necunoscut. Ba nu, era tatăl lor, sau mai degrabă o umbră ștearsă a omului zdravăn care plecase în urmă cu vreo lună. Fetele mele! Bine ai venit acasă, tăticule! Arată-ne repede ce ne-ai adus! Rochia mea trebuie să fie roz cu pangliși multe și dantele fine, ții minte? Eu ți-am cerut o rochie din tafta verde cu inserții de catifea brodată. Fetelor, eu... Tată, dragă, ai pățit ceva în timpul călătoriei? S-a întâmplat o mare nenorocire copiii mei. Am pierdut tot. Toate corăbile încărcate cu mărfuri în care am băgat toți banii mei au nimerit într-un taifun îngrozitor și s-au scufundat în largul mării. Am scăpătat, dragii mei. Înțelegeți? Nu mai avem nimic. Suntem ruinați. Cum așa, tată? Ce tot spui? Ce înseamnă asta, tată? Dar din seară avem invitații la bal. Balurile, rochile frumoase, podoabele vor să rămână un vis de acum înainte. Nu mai avem nimic. Palatul nu mai e al nostru, banii s-au dus, marea mea avere nu mai există. O să ne descurcăm noi într-un fel, tăticule. Sănătoși să fim. Frumoasa spune prostii. Dar parcă ar fi de pe altă lume. Sigur că da. Înțelegeți, copii? Am rămas săraci, lipiți pământului. Tot ce mai avem este căsuța de la țară. O să ne mutăm acolo, vom munci pământul și vom trăi ca niște oameni simpli. Nici nu te gândi, tată. Dar toată viața am locuit la oraș, nici să nu te gândești. Mai bine m-am mărit cu oricare dintre cei care au suspinat după mine. Și eu prefer să mă mărit. Nu, în casa aia prăpădită nu merg. Eu nu merg, tăticule, nu vreau. Așa le trebuie năzuroaselor, să plece la țară, să ducă oile la păscut și să mulgă vacile. Înainte făceau pe nobile, pe marile doamne. Nu le ajungeai nici cu prăjina la nas. Acum n-au decât să tragă mâța de coadă îngânfatele. Vorbe aspre ca acestea, ba și altele mai urâte, au rostit pretendenții care le-ar fi luat de neveste numai pentru că erau bogate. Frumoasa, în schimb, a primit un potop de cereri în căsătorie. Ce conta averea când era vorba despre o ființă dulce, cu o fire atât de plăcută?
Spre uimirea tuturor, Frumoasa i-a refuzat pe tinerii negustori cu vorbe politicoase. Vă mulțumesc, domnilor, sunteți foarte buni cu mine, dar vă rog să mă înțelegeți. Nu mă pot mărita tocmai acum când tata are necazuri. Trebuie să-l ajut și eu, nu am inimă să-l părăsesc. Este prea nefericit. Necuța Frumoasă, ai putea fi fericită măcar tu. Tată, găsim noi o cale spre fericire și în lipsa bogățiilor. Ne vom muta la casa din sat și vom vedea ce va fi. Vom vedea. Într-adevăr, negustorul și copiii lui și-au luat bruma de avere rămasă și s-au înghesuit cum au putut în casa de la țară. Tatăl scăpătat n-a stat să se plângă de cruzimea soartei, ci s-a apucat de arat și semănat pământul pe care îl mai avea. Cei 3 feciori nu știuseră ce este munca, însă au învățat repede, cu tragere de inimă, să lucreze ogorul, să adune fructe și legume, să meșterească, să repare uneltele când se mai stricau. Numai cele 2 fete mai mari se simțeau stinghere la țară. Începe iar o zi plictisitoare. Cât e ceasul? 10:30. Iar n-avem ce face până diseară. Dar știi ceva? Înainte de orice, hai să mâncăm ce ne-a pregătit Frumoasa. Hai. Și că se scoală dis de dimineață, face curat prin casă și pregătește micul dejun. Cu felul ei de a fi, Frumoasă îi se potrivește rolul de slujnică. Ba bine că nu! Oricum, ea a fost tot timpul altfel decât toată lumea. Ia auzi, Mesina iar cântă la clavecin. E atât de proastă încât e mulțumită chiar și cu viața asta nenorocită. V-am auzit vorbele neroade. Vouă nu vă este rușine? Frumoasa muncește și pentru voi, iar voi tot nemulțumite sunteți. Trecuse mai bine de 1 an de când familia trăia în singurătate și iată că într-o bună zi a sosit o scrisoare. Tată, eram la poartă. Așa. Și a sosit un curier care mi-a mânat scrisoarea asta. Tată, scrisoarea e pentru tine. Te pomenești că ea să-mi scoți, dar tot pentru cine știe ce. Ia Tăticule, dar poate că scrisoarea asta aduce o veste bună. Stai să o citești, să vedem. Așa, mâine asta, copiii, e o minune, o fericire. Una din corăbile mele, plină cu mărfuri alese, a scăpat din naufragiu și a ancorat în port. Vom fi iar bogate, tăticule, vom avea iar toalete de lux și ne vom muta la oraș. Doamne Dumnezeule! Cu o fărâmă de speranță în suflet, negustorul s-a pregătit de drum. A înșeuat calul și le-a întrebat pe cele 3 fete ce doresc din oraș. Tati, mie te rog să-mi aduci 3 rochii din dantelă presărate cu pietre scumpe, podoabe pentru păr și un colier din diamante. Și eu, tăticule, te rog, aș vrea tot 3 rochii, dar să fie din catifea roz, bleu și din catifea verde, cu broderii bogate și un colier din turcoază. Frumoasă! Ție, ce-ai vrea să-ți aduc? Ha? Eu, tăticule, nu prea... Eu n-am nevoie de nimic. Să te întorci sănătos. Hai, Frumoasă, că vreau neapărat să-ți cumpăr și ție ceva. Orice! Păi... Uite, te rog să-mi aduci un trandafir. De aici nu cresc trandafirii și sunt florile mele preferate. De multă vreme n-am mai văzut un trandafir. Frumoasa a cerut trandafirul pentru a nu-l obliga pe tatăl ei
la mari cheltuieli. Negustorul a plecat călare pe cal. De cum a ajuns în port, a dat nas în nas cu creditorii. Ei l-au dat în judecată pentru interminabile datorii, au câștigat procesul și i-au luat cea mai mare parte din mărfurile de pe corabie. Bunul om a rămas la fel de sărac precum venise, dar tot era mulțumit că scăpase de toate datoriile. A pornit spre casă bucuros că avea să-și revadă copiii. Mai avea de străbătut o pădure mare și gata, avea să fie acasă. Hai, căluțule, di, hai, rezistă! A fost timp frumos până am intrat în pădure. Și acum ninge cu nemiluita. Uite-te, copacii bătrâni au atras furtuna de zăpadă. Ne-a dat bunul Dumnezeu să nu ne rătăcim. Păi, la ce vântoasă groaznică! Știi, e noapte în plină zi. Aoleu, te pomenești că ne mănâncă lupii. Ningea teribil, cu fulgi mari, grei, și vântul se întețea. De 2 ori negustorul a fost doborât de pe cal de furia viscolului. Hainele i s-au dat până la piele, lupii urlau și pândeau momentul atacului. Era înspăimântător. Bietul om, cuprins de deznădejde, a fost convins că-i sunase ceasul, că nu-și va mai revedea copiii niciodată. Căluțule, până aici ne-a fost. O să înghețăm și or să ne mănânce lupii. Dumnezeule, ne-am rătăcit. Asta e. Ai, uite. Sau poate avem noroc. Ce-o fi lumina orbitoare din față? Poate am vedenii din cauza frigului. Bietul om nu avea vedenii. În pustietatea pădurii, la capătul unei alei, ivite printre copacii scorburoși, se ridica un palat măreț, bine luminat. Îți mulțumesc, bunule Dumnezeu! Castelul este salvarea mea. Hai, di, căluțule, di! Ia uite că aici nu mai ninge. Și vântul a încetat deodată. Negustorul a ajuns la palatul scăldat în lumină, a descălecat, a căutat din priviri vreo slugă ceva, dar n-a zărit țipenie de om. Calul a intrat de capul lui în grajdul mare cu porțile deschise. Negustorul a bătut în poarta mare a palatului, dar cum nimeni nu i-a răspuns, a apăsat ușor clanța de alamă și a intrat. Dar nici în sala asta nu e nimeni. Oh, ce bine ar fi să vină stăpânul palatului. Uite, focul arde în cămin. De parcă pe mine m-ar aștepta. Ia uite că e și o masă gata pusă. Dar cu un singur tacâm. Vai, dar ce de bunătăți! Ce de fripturi bine rumenite! Și mi-e o foame de lup.
Nu o să mă ating de nimic. Masa e aranjată pentru proprietarul palatului. Dar dacă eu o să stau lângă focul din cămin, să-mi usuc hainele de pe mine, cred că nu o să se supere nimeni. S-a făcut miezul nopții, iar bietul negustor era lihnit de foame. S-a gândit că nu o să fie foc dacă mănâncă un picior de pui fript. Apoi a turnat într-o cupă un pic de vin și l-a băut. A prins ceva curaj și a început să cutreiere palatul. A trecut prin câteva încăperi largi, bogat mobilate, și când a dat o cameră cu un pat, obosit fiind, s-a hotărât să doarmă acolo, fie ce-o fi. Dimineața negustorul s-a trezit târziu. A fost uluit văzând că hainele lui jerpelite dispăruseră și în locul lor îl așteptau niște veșminte noi. Eu cred că o zână bună stăpânește palatul acesta. Și se vede că zânei i s-a făcut milă de mine. Negustorul s-a îmbrăcat în hainele noi și s-a întors în sala de la intrare. A văzut o măsuță pe care se găsea o cană cu ciocolată caldă. Ah, mărită zână, îți mulțumesc pentru bunătatea ta. Voi bea ciocolata și voi pleca. Îți mulțumesc din tot sufletul pentru că te-ai gândit la mine. Negustorul a ieșit din palat, s-a îndreptat spre grajd ca să-și ia calul. Aleea pe care trecea era mărginită de tufe înalte cu trandafiri înfloriți și atunci și-a amintit că frumoasa îl rugase să-i aducă un trandafir. A întins mâna și a rupt o rămurică pe care erau câteva flori. Ce-ai făcut, negustorule? Asta este recunoștința ta. Ți-am salvat viața, primindu-te în palatul meu când erai rebegit de frig și rupt de foame, iar tu îmi furi trandafirii pe care îi iubesc mai mult decât orice. Vei muri ca să-ți ispășești vina. Iertare, eu am crezut. Nicio iertare. Degeaba te arunci în genunchi. Sau... Bine, stai în genunchi și roagă-te. Te las un sfert de oră să te rogi lui Dumnezeu pentru iertarea păcatelor. Apoi am să te mănânc. Domnule, ai milă de mine. Domnule. Eu am crezut că nu o să se supere nimeni dacă rup trandafirii pentru fiica mea. Domnule, e bun și înțelege că mezina mea m-a rugat să-i duc un trandafir și... Domnule, te rog, iartă-mă. Ce-mi spui mereu, domnule? Uită-te bine la mine. Da. Vezi ce hidos sunt. Nu știu. Nu știi? Ba, eu știu că sunt cea mai urâtă creatură din lume. Nu-mi place să fiu lingușit cu domnule. Eu sunt bestia. Bestie. Ăsta e numele meu. Și adresează-mi te așa, spune-mi. De-a dreptul ce gândești, fără să te ascunzi după vorbe. Spune! Bine, domnule bestie. Te rog să mă ierți pentru fără de legea mea. Niciun domnule, zi-mi bestie. Și atât. Am înțeles că ai niște fiice. Da, 3 fete și am și 3 băieți. Nu încerca să mă înduioșezi. Ai 3 fete, foarte bine. Îți cruți viața cu condiție. Una din fetele tale trebuie să vină de bunăvoie pentru a muri
în locul tău. Nu. Acum te las să pleci. Dacă nu vine niciuna din fete, jură-mi că te vei întoarce aici peste 3 luni pentru a muri. Jur că mă întorc peste 3 luni. Peste 3 luni. Da. Vreau să te duci acasă cu daruri pentru copiii tăi. Întoarce-te în camera în care dormit azi noapte. Acolo este un cufăr, umple-l. Vei găsi cu ce să-l umpli. Cufărul va ajunge... Știu eu cum. La tine acasă. Hai, negustorule, hai, fă tot ce ți-am poruncit. După ce a spus aceste vorbe, bestia s-a retras, iar negustorul s-a dus în cameră și a găsit cufărul, dar și o mare grămadă de monede de aur. Omul a pus banii de aur în cufăr, l-a închis, apoi și-a luat calul din grajd, a încălecat și a pornit spre casă. Calul a găsit singur drumul prin pădurea în care nu se mai vedea nici urmă de zăpadă. Bine că te-ai întors, tată. Bine ai venit, tată! Bine ai venit! Da, copii, da, am venit, numai că... Ce-ai pățit, tată drag? Ce-ai pățit? Corabia mea a sosit încărcată cu mărfuri, dar creditorii mi-au luat tot pentru datoriile pe care au zis ei că le-aș mai fi avut. Și apoi am înnoptat într-un palat, am rupt rămurica asta cu trandafiri din grădină și gestul ăsta necugetat o să mă coste viața. Cum? Dar de ce, tată? De ce? Numai tu ești de vină, tu cu cererea ta obraznică, frumoasă! Trandafiri a vrut domnișoara. Poftim, ea trebuie să fie întotdeauna mai frumos decât oricine! Tu ești vinovată. Tu ești vinovată, tu ești vinovată! Nu frumoasa e vinovată. Dar cine, tată? Fetele mele, voi două, nu o să înțelegeți niciodată nimic. Așteptați să vă povestesc tot. Spune, tată. Negustorul le-a povestit de-a fi rapăr groaznica întâmplare de la palatul bestiei. Surorile mai mari au plâns cu prefăcătorie și iar au împroșcat-o pe frumoasă cu vorbe grele. Frumoasă, tu nu-l plângi pe bietul tata pentru că se va sacrifica pentru un capriciu de-al tău? Nu e inutil să plâng. Tata nu va muri. Bestia a spus că acceptă în locul tatei una din fete. Eu mă voi duce la palatul bestiei de bunăvoie și mă voi lăsa pradă furiei sale. Ba nu, surioară! Suntem frații tăi și ne vom duce să ne luptăm cu fiara. Nu-i așa, frățioare? Așa e. Ori îl ucidem noi pe monstru, ori vom pieri. Da. Nici să nu vă gândiți la luptă, copii. Puterea bestiei depășește cu mult puterile voastre. Sunt înduieșat de sufletul bun al frumoasei, dar ea are toată viața înainte, în vreme ce eu sunt bătrân. Eu mă voi întoarce la palatul bestiei. Nu. Voi pierde doar câțiva ani de viață. Nu, tată, nu vei pleca singur. Eu voi merge cu tine. Deși sunt tânără, prefer să fiu eu devorată de bestie. Iubesc viața, însă nu voi putea trăi știind că te-am pierdut. Oricum aș muri de supărare. În cele din urmă a sosit ziua în care frumoasa și tatăl ei au plecat spre palatul bestiei. Calul a mers de parcă știa drumul și spre seară au ajuns la palatul luminat ca ziua. Calul s-a dus singur în grajd, iar frumoasa și tatăl ei au intrat în sala cea mare. Îi aștepta o masă somptuoasă pentru 2 persoane. Negustorul nu avea prea multă poftă de mâncare, însă frumoasa părea împăcată cu soarta și a gustat din toate felurile de pe masă.
Tată, să-ți spun o felie de friptură? Curcanul la cuptor este tare gustos. Nu, mulțumesc. Mulțumim pentru masă, bestie. Să lăsăm falsa politețe. Frumoasă, spune-mi adevărul. Ai venit în palatul meu de bunăvoie? Da, am venit pentru că așa am vrut eu. Îți sunt recunoscător pentru sufletul tău bun. Frumoasă negustorule, te rog să dormi la palat în noaptea asta și să pleci mâine dimineață. Să nu te mai întorci aici. Noi ne revedem mâine, frumoasă. La revedere, bestie. Și negustorul și frumoasa erau atât de tulburați și speriați, încât au crezut că nu-și vor mai putea găsi liniștea toată noaptea. Se înșelaseră. De cum s-au băgat în paturile lor, au fost cuprinși de un somn odihnitor. Frumoasa a avut un vis ciudat pe care i l-a povestit tatălui ei dimineața. Tăticule, azi noapte am visat o doamnă, o zână, cred. Ea mi-a spus: Frumoasă, ai un suflet bun. Vei fi răsplătită pentru că vrei să-ți dai viața ca să o cruți pe cea a tatălui tău. Tată, să știi că nu cred că bestia o să mă mănânce. Pleacă liniștit acasă și ai grijă de frații și surorile mele. Ei, visul tău e o slabă consolare pentru mine. Prefer să rămân eu și să fiu devorat de bestie. Tăticule. Frumoasă, tu întoarce-te acasă. Nu, tată, nu. Pleacă tu, iar eu mă voi lăsa în voia celui de sus, cu gândul că se va milostivi de mine. După plecarea tatălui ei, frumoasa a dat frâu liber lacrimilor, gândindu-se că bestia, acel monstru oribil, o va devora. Apoi și-a potolit amărăciunea și a pornit să se plimbe prin palatul acela splendid mobilat. A fost surprinsă când a ajuns în fața unei uși, deasupra căreia scria Apartamentul Frumoasei. Apartamentul Frumoasei. Adică dincolo de ușă e apartamentul meu? Să intru! E prea frumos să fie adevărat. Ce risipă de mobilă, tablouri. Și aici ce bibliotecă mare și... Iată și un clavecin, caiete cu note muzicale. Mi se pare că bestia vrea să nu mă plictisesc. Nu o să mă devoreze azi mâine, de vreme ce mi-a pregătit un apartament ca acesta. Mai întâi să citesc ceva. Cum? Pe prima pagină scrie cu litere de aur: dorește, poruncește, tu ești aici, regina și stăpâna. Oare e adevărat? Tare aș vrea să văd ce face tata acum. Fără de voie, frumoasa și-a oprit ochii asupra unei mari oglinzi. Fantastic! În oglindă se vedeau casa de la țară, tatăl ei intrând trist în curte și surorile ascunzându-și cu greu veselia. În câteva clipe, imaginile din oglindă
au dispărut. Ce repede mi-a îndeplinit bestia dorința! Cred că nu are intenții rele. Nu cred că o să-mi facă vreun rău. La prânz, fata a găsit masa pusă. Nu se vedea nimeni prin preajmă, dar tot timpul mesei, frumoasa s-a delectat ascultând un concert excelent, susținut de o orchestră invizibilă. Seara la fel, masa era elegant aranjată, cu un singur tacâm. Frumoasă! Ți-am citit pe chip spaima care te-ai invadat când ți-ai dat seama că sosesc. Știu că sunt un monstru, dar te rog să mă lași să mă uit la tine cât timp iei cina. Fă ce crezi, bestie. Stăpânul ești tu. Ba nu. Aici tu ești singura stăpână. Dacă te plictisesc, îmi poți porunci să plec și eu plec imediat. Dacă vrei. Nu pleca. Să nu plec? Nu. Bine. Rămân dacă mă lași. Da. Spune-mi, nu-i așa că sunt foarte urât? Ești urât, într-adevăr. De ce să te mint? Bine. În schimb, cred că ești tare bun. Da, nu sunt rău, dar numai că pe lângă faptul că sunt un monstru la înfățișare, nu am niciun pic de minte, sunt cam prost, cam lipsit de spirit. Și mai încolo încoace, știu că sunt bestie, așa atât. Nu ești nici de cum o simplă bestie când zici că nu ai minte. Un prost nu știe niciodată că este un prost. De fapt, iartă-mă, te rog să mănânci. Încearcă să nu te plictisești în palatul tău. Tot ce este aici îți aparține. M-aș necăji foarte tare dacă tu nu ai fi mulțumită. Ai un suflet bun, bestie. Ești o ființă plăcută. Mă crezi? Da. Când mă gândesc la bunătatea, la bunăvoința ta, nici nu mi se mai pare că ești atât de urât pe cât ești. Frumoasă, am suflet bun, dar rămân un monstru. Există mulți oameni care sunt infinit mai monstruoși decât tine. Știi? Știi, bestie? Îmi place mai mult tu. Cum? Da, cu înfățișarea ta hidoasă, decât oamenii frumoși pe afară, dar care ascund în suflet răutatea, depravarea și nerecunoștința. Dacă aș avea inteligență, drept mulțumire pentru vorbele tale, te-aș lăuda pentru că ai un suflet nobil, cum nu sunt decât o bestie. Îți spun că îți sunt foarte recunoscător. Frumoasă. Da. Vrei să fii soția mea? Eu... Vrei? Eu... Vrei? Nu vreau, bestie.
Va fi cum vrei tu, frumoasă. Dă-mi voie să mă retrag. Sunt atât de fericit când te privesc. Vreau să fii și tu fericită. Vai, păcat că ești atât de urât când ești atât de bun. De 3 luni trăia frumoasa în acel palat magnific. Era foarte liniștită, deoarece înțelesese că monstrul nu voia să-i facă nici cel mai mic rău. Dimpotrivă, bestia se străduia să-i fie pe plac, îndeplinindu-i și cele mai mici dorințe. O vizita la cină în fiecare seară, discuta cu ea în limitele bunului simț și frumoasa aproape că nici nu mai lua în seamă cumplita lui urâțenie. S-a făcut 9 seara și bestia încă nu a apărut. Oare de ce întârzie? Iartă-mă, iartă-mă. N-am întârziat. Frumoasă, eram aici. Te priveam de la distanță. Dacă te deranjez, plec. Dimpotrivă, nu, dimpotrivă, bestie. M-am învățat cu prezența ta în fiecare seară. Da? Da, dacă n-ai fi aici, mi-ai lipsit foarte tare. Atunci te întreb iar, cum te întreb întotdeauna, înainte de a mă retrage. Vrei să fii soția mea? Ce mă necăjești, bestie! Bine. Aș vrea să te pot lua de soț. Bine. Uite, îți spun cinstit că așa ceva nici nu cred că se va întâmpla vreodată. Nu trebuie să suferi din cauza asta. Eu voi rămâne cu tine și voi fi mereu buna ta prietenă. Încearcă să te consolezi cu starea de acum. Nu am de ales. Nu am de ales. Dar insist mereu, pentru că te iubesc din tot sufletul. Știu că sunt hidos, însă mă simt fericit, pentru că tu vrei să rămâi aici. Promite-mă că nu mă vei părăsi niciodată. Frumoasă, de ce te-ai înroșit? Vrei să-ți spun adevărul, Golgoluț? Vreau. Bine. În oglinda pe care tu ai avut bunăvoința să o înzestrezi cu puteri fermecate? Da. L-am văzut pe tata singur. Cum? Bolnav de tristețea de a mă fi pierdut. Cum? Aș vrea să-ți promit că nu voi pleca niciodată de aici. Însă dorul de tata mă face să mor. Nu. Mai bine mor eu decât să te văd supărat. Te trimit înapoi acasă la tatăl tău. Și tu? Tu ce o să faci? Ei, cred că voi muri de durere. Nu. Dar ce contează? Nu. Țin mult prea mult la tine, bestie. Nu. Nu vreau să mor din cauza mea. Tu m-ai lăsat să văd în oglinda din camera mea că surorile mele s-au măritat, că frații mei au plecat în armată, că tata e singurel. Vreau să mă duc la el o săptămână, apoi mă întorc. Frumoasă. Mâine dimineață vei fi la tatăl tău. Îți mulțumesc. Frumoasă.
să ții minte ce mi-ai promis. Când vei vrea să te întorci la mine, nu ai decât să-ți scoți inelul din deget și să-l pui pe masa din dormitorul tău. Înțeles? Adio. Adio, frumoasă. La revedere, bestie. Adio, frumoasă. A doua zi de dimineață, fata s-a trezit în căsuța de la țară. În camera ei apăruse ca prin minune un cufăr plin cu rochii splendide, brodate cu aur și garnisite cu diamante. Frumoasa i-a mulțumit în gând bestiei pentru dărnicie, s-a îmbrăcat cu rochia cea mai modestă pe care a găsit-o în cufăr și a fugit să-l caute pe tatăl ei. Negustorul era mai să moare de fericire văzându-și mezina teafără și mai frumoasă decât oricând, iar când a auzit-o lăudând purtarea aleasă a bestiei, i s-a luat o piatră de pe inimă. Amândouă surorile erau nefericite în căsnicie. Una se măritase cu un nobil foarte frumos, numai că el era îndrăgostit de propria sa persoană și nu-i păsa deloc de frumoasa lui nevastă. A doua se măritase cu un bărbat extrem de deștept, dar el își folosea inteligența numai pentru a-i zgândări pe alții, pentru a-și bate joc de ceilalți și, în primul rând, de soția lui. La vederea frumoasei, care era îmbrăcată ca o prințesă, surorile și-au ascuns cu greu invidia. Ciuda lor s-a înzecit când au aflat ce viață fericită avea la palatul bestiei, la care trebuia să se întoarcă peste 8 zile. Cele două surori, negre de invidie, s-au dus în grădină ca să poată cleveti și unelti în voie. De ce este creatura asta simplă mai fericită decât noi? Păi noi suntem mai frumoase și mai deștepte decât ea, nu-i așa? Așa e, sfrioară. Mi-e teamă că mi-a venit o idee. Să încercăm să o păcălim, să facem astfel încât să nu se întoarcă la timp. Bestia se va înfuria că nu s-a ținut de cuvânt. Da, așa. Atunci poate că o va devora și vom scăpa de ea și de fericirea ei. Știi cum o să o facem? Să-și amâne plecarea? Da, cum? Cred că știu. O să ne purtăm frumos cu ea. O să-i facem o mulțime de complimente. O să îmbrățișăm. O să-i admirăm frumusețea și rochii. O să-i facem pieptănături superbe. O să o lăudăm pentru orice va face. Ce mai poveste? O să ne prefacem că o iubim. Și o să ne smulgem părul din cap de supărare când va vrea să plece. O să păcălim. O să o viclenim. E atât de năroadă încât va cădea în cursa. Săptămâna a trecut cu repeziciune, iar frumoasei i-a fost greu să-și părăsească familia, mai ales că pentru prima oară în viață surorile își arătau iubirea față de ea. De aceea fata nu s-a lăsat prea mult rugată și s-a hotărât să mai rămână încă 8 zile în casa tatălui său. În cea de-a 10-a zi, frumoasa a avut un vis. Se făcea că era în grădina palatului și îl vedea pe monstrul ei drag, stând culcat pe iarbă și abia trăgându-și sufletul. Îi reproșa întârzierea cu vorbe amare. Sunt rea și ingrată. De ce l-am părăsit? E urât și poate nu-i prea deștept. Și el e vinovat că este așa? Monstrul meu are atâtea virtuți pe care nu le găsești la alții.
Bunătatea, înțelegerea, iubirea adevărată contează infinit mai mult decât un chip frumos care ascunde un suflet hain. De ce n-am vrut să mă mărit cu bestia? Da, o să mă mărit cu el. Voi fi mai fericită cu monstru decât sunt surorile mele cu bărbații lor. Nu vreau să sufere din pricina mea. Frumoasa a plâns o vreme de mila bestiei, apoi s-a hotărât să se întoarcă la palat. Și-a scos inelul, l-a pus pe masă și s-a culcat mai împăcată cu sine. Dimineața, spre marea ei bucurie, era din nou în palatul bestiei. S-a îmbrăcat frumos, s-a plimbat, a cântat la clavecină, a citit. De fapt, aștepta cu nerăbdare ora 9 seara. Bestia nu lipsise niciodată de la cina ei. Vai! Orologiul a bătut de 9 ori, însă bestia nu a apărut. Atunci fata s-a dus să-l caute pe dragul ei monstru prin întreg palatul. Bestie! Bestie! Sunt iar cu tine! Unde ești? De ce nu-mi răspunzi? Doamne, dacă a murit! Nu! Cum să moară iubitul meu? Fără el nu pot trăi. Da, în vis se făcea că era culcat în grădină, în apropierea digului. Da, acolo trebuie să fie. Bestie! Bestie! Frumoasa a fugit într-un suflet spre dig. Bestia era acolo. Zăcea nemișcat, iar fata s-a plecat asupra lui și a pus mâna pe piept. A simțit că inima lui încă mai bătea. A luat în palme apă din canalul mărginit de dig și l-a stropit pe monstrul iubit, iar bestia a deschis ochii. Frumoasă, mi-ai promis că te întorci. Nu te-ai ținut de cuvânt. Atunci am înțeles că te-am pierdut. Nu fi tristă. Mor fericit că te văd pentru ultima dată. Nu, bestie, nu muri. Te rog, te rog, trăiește. Te iubesc. Sunt mai mult decât prietena ta. Trăiește. Vreau să mă mări cu tine, bestie. Fără tine nici eu n-aș mai putea trăi. Din clipa asta îți dau mâna mea. Îți jur că voi fi a ta pentru totdeauna. Bestie! Bestie, unde ești? Aici sunt aici. Sunt eu, bestia. Tu ai dezlegat vraja rea, frumoasă. Nu mă minți! Nu te mint. Nu, eu îl vreau înapoi pe monstrul meu. Nu, monstrul și cu mine suntem una și aceeași persoană. Nu cred. Ba da. O zână răuvoitoare m-a blestemat să rămân sub forma hidoasă a bestiei și să fiu sărac cu duhul, până când o fată frumoasă va consimți să devină soția mea. Nu. Ba da, nici o fată din lumea asta nu are un suflet atât de nobil ca al tău. Numai tu,
Singură tu te puteai lăsa înduioșată de bunătatea bestiei, de iubirea ei, în ciuda înfățișării de o mare hidoșenie. Dar eu chiar m-am îndrăgostit de tine așa cum erai. Frumoasă, îți datorez totul. Află că sunt prinț și îți ofer coroana mea. Știu, orice ți-aș oferi. Este prea puțin pentru o ființă atât de prețioasă ca tine. Nu mă simt în largul meu când vorbești despre coroană. Acum când farmecele zânei rele se topiseră, minunatul prinț a luat-o de mână pe Frumoasă. Împreună au intrat în palat. Palatul nu mai era pustiu. Bătrânul negustor și întreaga familie erau în sala cea mare. Ba, mai era acolo și doamna care i-a păruse Frumoasei în visul de demult. Frumoasă, mă mai ții minte? Da, mi-ai apărut în vis. Frumoasă, acum primești răsplata pentru alegerea cea bună pe care ai știut să o faci. Nu ți-a păsat de frumusețe, de inteligență, nu. Tu ai preferat virtutea, firea nobilă a bestiei. De aceea meriți să găsești frumusețea, inteligența și virtutea adunate într-o singură persoană. Știi cine? Prințul tău. În curând vei fi încoronată alături de el în țara lui. Cred că vei ști să fii regină fără să-ți schimbi purtarea. Sunteți mult prea bună cu mine, zână bună. Și acum, prințule, te poți întoarce în regatul tău împreună cu aleasa inimii tale. Zâna cea bună și-a întins bagheta fermecată spre întreaga asistență și s-au trezit toți în regatul bestiei, pardon, prințului. Supușii i-au întâmpinat cu multă bucurie, iar el i-a invitat pe toți la nunta cu Frumoasa. Apoi, după nuntă, prințul și Frumoasa au trăit mulți ani în pace și înțelegere. Știți? Fericirea este perfectă atunci când are la temelie virtutea și iubirea adevărată.